Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla. Suntem la prima lectură pentru prima săptămână a lunii decembrie. Așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este o lectură general colectivă, vă rog să luați în calcul acest lucru și să fiți atenți decât la ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers. Haideți să vedem, dragilor din Vărsător, care este energia voastră în această primă săptămână cuprinsă între 1 și 7 decembrie. Care este energia pentru dragii mei din Vărsător în această săptămână? Se pare că lucrurile nu sunt chiar așa cum v-ați fi așteptat voi. Ceva aici se va dovedi a nu fi tocmai potrivit pentru voi. Și așa că vă veți continua drumul. Poate o relație, poate un job, poate o energie, poate o situație. Avem de asemenea atât 6 cât și 7. Două cifre simple, amândouă aș spune că sunt, e una masculină, una feminină, da? Energie, și se pare că în această situație veți încerca să ieșiți foarte diplomați din această situație, când vă veți da seama că ceva sau cineva nu este bun pentru voi sau nu este ceea ce voi v-ați dori. Și atunci o veți face, ca să zic așa, veți pleca, veți renunța într-un mod destul de diplomat, aș spune, și într-un fel sau altul vă recuperați oarecum un anumit echilibru, mai ales pe partea financiară, dar și spirituală. Veți fi destul de introspectivi, poate veți fi mai inclinați către religie în această săptămână, veți fi mult mai analitici și cred că spiritul de observație vă va face să ajungeți la această concluzie că este ceva sau cineva care nu este tocmai pentru voi. Dar această separare, renunțare, abandonare o veți face destul de subtil, fără prea mult zgomot. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Vărsător, perioada 1-7 decembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Haideți să vedem. Pe partea profesională, veți fi foarte intransigenți, mai ales dacă aveți postura de șefi în această săptămână, cu această regină de monede. Veți fi foarte selectivi. Regina de monede îmi spune că progrese veți face. Posibil să apară și ceva avansări, mai ales pentru munca pe care voi ați făcut-o. Și în felul ăsta culegeți, ca să zic așa, un pic, se apropie să culegeți un pic roadele propriei voastre munci, după un an întreg, poate. Cert este că, într-adevăr, se preconizează progrese pe partea asta profesională. E posibil ca unii dintre voi chiar să puteți găsi un job
ajutați de o energie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Cum de asemenea, aș mai spune că vei avea poate mai multe responsabilități în această săptămână, iar acest job, această șansă, e posibil să fie un post foarte exigent și să-ți spună la probabilitățile. Dar faptul că avem și un 4 de monede, asta îmi spune că este ceva stabil. Pentru unii dintre voi, un job stabil pe care deja îl aveți, chiar dacă nu vă place foarte tare activitatea, se va menține și în această săptămână, sau pentru alții, posibilitatea unui job stabil. Da? Și asta se va întâmpla foarte curând. Alții, cum am mai spus, e posibil, chiar dacă e vorba de un nou job, să nu vă placă în mod deosebit, cum am mai spus, activitatea pe care o veți face. Dar este ceva stabil, este ceva care te ajută să pui ceva pe masă și atunci îl veți accepta. Bun. Noi mergem mai departe și haideți să vedem pe plan financiar. Pe plan financiar, măi, dragilor, voi tot sperați să primiți ceva dintr-o situație din trecut, niște bani din trecut. Văd că am pierdut speranța, dar să știți că s-ar putea să-i primiți. Nu știu dacă săptămâna asta, posibil să nu, dar în viitorul apropiat s-ar putea să-i primiți. Este vorba de niște bani sau o idee pe care voi o aveți de mult în cap, din care să obțineți cumva bani, doar că parcă fiecare speranță așa s-a cam epuizat, ei, și când spuneați, când gândeați, domne, nu-i mai văd sau nu o să-mi iasă, se pare că optimismul revine. Apare o situație care să îți reîncarce bateriile, ca să zic așa, care să-ți dea de înțeles că acești bănuți vor sosi și se pot recupera. Da? De asemenea, posibil să se rezolve ceva la nivel judiciar, posibil. Ceva care se va rezolva, eu aș zice, destul de rapid, aș spune. Chiar dacă voi, la un moment dat, vă pierdeți speranța cu 4 ăsta de cupe. Parcă zici că am mai încercat, n-a mers, am mai încercat, n-a mers. Și dintr-o dată știți cum e cu n-aduce anul ce aduce ceasul. Pe parte sentimentală, cei care sunteți într-o relație, dragilor, dragi, se pare că lucrurile merg chiar destul de bine. Spune, în relația voastră avem o regină de cupe. Asta îmi vorbește de zodii de apă, Rape, Scorpion sau Leu. Probabil că în această săptămână relațiile totuși sunt destul de solide. Avem cu forță aici. Aș spune că treceți printr-un moment tare bun în relația voastră. Poate că vă tolerați mult mai bine, poate că vă înțelegeți mult mai bine, poate că aveți mai multă răbdare și încercați să rezolvați oarecum, indiferent ce lucruri ar putea apărea în relația voastră, să le rezolvați cât mai echilibrat. Avem de asemenea, mai ales cei care aveți poate și un ascendent sau mai degrabă Luna sau Venus într-o zodie de apă, Rape sau Scorpion, sunteți mult mai empatici, mult mai, cum să zic eu, mult mai calmi. Dar, pe general, așa, relația este bună în această săptămână, cu multă calmitate, cu multe emoții solide, profunde și chiar dacă, să zicem că pot apărea anumite probleme, ele se vor rezolva. Da, se vor rezolva fără probleme. Pentru cei singuri, cei care sunteți singuri, viața voastră sentimentală este un pic
va fi un pic sub semnul întrebării vis-a-vis de, și aici mare atenție, vis-a-vis de cel puțin două energii. Am energii de foc, berbec, leu, săgetător, și energii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Ori că sunt oscilați vis-a-vis de aceste două energii, ori voi poate sunteți cu vreun ascendent în una din aceste zodii pe care tocmai le-am menționat, dar indiferent cum, această săptămână pentru voi va fi una destul de îndoielnică, în care nu veți vedea lucrurile foarte clar. Și aș spune că cel mai accentuat ar putea fi vis-a-vis de o energie din zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, care nu vă va arăta sau pe care nu veți reuși cumva să o vedeți foarte bine sau să vedeți ce vrea sau energia asta de foc totuși este cineva care se expune, care îi place să iasă în evidență. Pe când avem aici o energie de pământ care nu este tocmai așa. Este cineva care are o situație financiară bună, dar care vrea ceva stabil. Puteți fi voi dacă aveți un ascendent sau lună Venus într-o zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Dar indiferent cum, avem o stare de indecizie cu luna. Nu știu dacă este cel mai bun moment, să zic așa, să vă grăbiți să începeți o relație. Cum nu este cel mai bun moment nici de a termina, dar nici de a începe o relație. Ar trebui în această săptămână totuși să, până nu se vor vedea lucrurile clar, totuși să stați un pic, să nu vă grăbiți în luarea deciziilor, cel puțin pe planul ăsta sentimental pentru cei singurei. Și încă un lucru important, dacă voi nu vă regăsiți în harta voastră astrală, nici cu vreo zodie de foc, nici cu una de pământ, da? Nici berbec, leu, săgetător sau Taur, Fecioară, Capricorn, atunci să știți că e posibil ca aceste două energii să se cunoască. Să se cunoască. Opa! Ia uite ce mesaj important am pentru voi, dragilor, din grădina magică. Flori de zid. Asta îmi vorbește foarte mult, spune: caută crăpătura din zid pentru a găsi calea spre de ieșire. Este de fapt situația în care cumva vă simțiți blocați și poate există un anumit lucru în viața voastră în această săptămână căreia nu-i găsiți o soluție. Este un mod al grădinii magice de a spune că urmărește acele flori sau urmărește acele lucruri și iau la miezul problemei. Da, pentru a vedea, de exemplu, sunt flori care își fac loc efectiv, așa se numesc, flori de piatră, mie îmi plac foarte mult, dar care își fac loc efectiv printre crăpăturile din piatră, din ziduri, din piatră, da? Dar pentru a putea să ajungi la ele, pentru că ele se extind, pentru a putea să ajungi la ele, efectiv trebuie să o iei pe tulpină până vezi din ce crăpătură a ieșit, unde e așa forma rădăcina. Cam așa se întâmplă și cu această situație. E posibil ca pentru a vedea o anumită ieșire dintr-o anumită situație să te duci la miezul problemei, să urmărești să vezi de fapt unde te duce, să o iei pe fir, de unde a plecat de fapt respectiva situație. Și doar așa poți găsi și ieșirea din respectiva situație sau din respectiva problemă sau relație. Mai depinde fiecare cu ce vă confruntați. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenție și fie ca Sfântul Nicolae, și apropo de asta, la mulți ani tuturor Nicoletelor, Nicolae, Nicu, nu știu că nu-mi vin altele, toate numele astea care pot fi asociate cu Sfântul Nicolae, la mulți ani tuturor, îl avem pe 6 decembrie, cum de asemenea vă doresc ca Moș Nicolae să vă aducă în ghetuțe acolo, să vă aducă ceea ce vă lipsește cel mai mult. Din partea mea,
numai bine, multă căldură, multă lumină în suflete, în gânduri și, desigur, multă energie pozitivă. Așa că până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, tot binele din lume și să fiți iubiți, dragilor!